peste voi toți cu al sărdar și cu asta iubire de oameni, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Hristos a înviat din morți cu moartea pe moarte cântând. Și celor din mormântul viața dăruindu-le. Adevăratul Dumnezeu nostru pentru rugăciune preacurate și sale, ale sfinților, slăviților și într-un tot lăudaților apostoli, ale celui trei sfinți părintele nostru Ioan Gură de Aur, Patriarul Constantinopolului, ale Sfântului Ierarh Lichere Mărturisitorul, ale sfinților apostoli Andronic și Iunia și a celor împreună cu dânsi și a celor pomenire vă săvârșim. Ale sfinților și dreptilor dumnezeiești, părinții Joachim și Ana, și pentru ale tuturor sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi ca un bun și viitor de oameni. Amin. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Și Domnul ne-a dăruit viață veșnică, să ne închinăm sinte învierii Lui să ne dea Hristos a înviat din morți cu moartea premoarte călcând și celor din mormânturi viață dăruindu-le. Într-o mulți ani stăpânem, într-o mulți ani stăpânem, într-o mulți ani Preacuvioasă Maică Stareță Alexandra cu tot soborul și iubiților credincioși, Hristos a înviat! Ne aflăm în cea mai frumoasă perioadă anului liturgic, perioada Marelui Praznic al Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Am trecut de jumătatea praznicului, miercurea cea trecut și încă suntem și în praznicul, în jumătățirii praznicului Mântuitorului. Învierii Mântuitorului Iisus Hristos. În această perioadă, începând de la Duminica Tomei și până la Duminica Sfinților Părinți, vedem în fiecare duminică despre o minune relatându-se în Sfintele Evangheliei de la Sfânta Liturghie săvârșită de Mântuitorul Iisus Hristos. Vindecare de boli sufletești, spirituale și vindecare de boli trupești. Pe Sfântul Apostol Toma, după cum bine știm, l-a vindecat de necredință, care este o boală a sufletului, a spiritului, a Duhului. Multă lume încă suferă și va suferi pe zi ce trece de această boală a necredinței. Cine a văzut vreodată pe Iisus Hristos? Cine l-a văzut pe Dumnezeu? Dacă Sfântul Toma până nu l-a pipăit în coastă și în semnul cuilor din mâini, nu a crezut. Dar odată cu vederea s-a încredințat și Mântuitorul a spus, fericiți cei ce n-au văzut și au crezut. Așadar, iubiți credincioși, boala aceasta necredinței se vindecă prin rugăciune, prin smerenie, prin curăție, prin sfânta și dumnezeiască ascultare. Duminica a treia după Paști a fost Duminica Mironosiților Femei, pe care le-a vindecat Mântuitorul și pe ele, de o boală sufletească care suferim cu toții, mai ales acum, boala fricii. Apostolii sufereau și ei stăteau închiși de frica iudeilor, iar femeile au prins îndrăzneală. S-au dus la mormântul Mântuitorului și primele au văzut, i s-a descoperit de la îngeri, că Iisus Hristos a înviat, arătându-ne nouă că diavolul caută totdeauna întristarea sufletelor și vedem în această perioadă oameni foarte mulți triști, prea puțini oameni vezi veseli sau zâmbind, oameni care se mulțumesc cu ce le dă Dumnezeu și cu pandemia și cu orice boală și necaz vine peste noi. Duminica ce a trecut am văzut o vindecare a trupului a unui om slăbănoc care de 38 de ani zăcea bolnav la scăldătoarea oilor, ce se zice evreiește vitezda, acolo unde erau
cinci privoare, cinci case de oaspeți, unde zăcea mulțime multă de bolnavi, orbi, șchiopi, uscați, așteptând mișcarea apei, că Îngerul Domnului la vreme odată se pogora în an și tulbura apa, și care intra întâi pe tulburarea apei se făcea sănătos, orice boală era cuprins. Am văzut, iubiți credincioși, credința acelui om slăbănov. Eram conjurat de mulțime de oameni și totuși nu avea un om. Nu găsea un om cu suflet. Oameni mulți erau, lume multă, dar oameni cu suflet, oameni de-a lui Dumnezeu erau puțini. Nu s-a găsit chiar niciunul în 38 de ani. Fiecare îl interesa problema lui personală, bolnavul lui personal, ruda lui apropiată sau prietenul lui. Și am văzut și să ne convingem că atunci când noi suntem în deznădejde, în descurajare, când credem că totul s-a risipit în jurul nostru, nimeni nu este cine să ne ajute, intervine pronia dumnezeiască, fraților creștini. A intervenit însuși Mântuitorul, Vindecătorul trupurilor și a sufletelor și l-a întrebat: voi ești să fii sănătos? O întrebare retorică, adică cum poți să întrebi pe un om de 38 de ani dacă vrea să fie sănătos? Este ilogic, nu se poate să răspunzi că nu vreau. Dar Mântuitorul cu un scop l-a întrebat, ca să-i vadă credința: cred, Doamne, ajută-ne credinții mele. Și atunci Mântuitorul, văzându-i credința și răbdarea lui, cea de 38 de ani, i-a spus: ia sfatul tău și umblă. Și s-a dus să mulțumească lui Dumnezeu în templu, acolo unde a fost apostrofat, întâmpinat de farisei și de cărturari, și îl mustrau că de ce s-a dus să fie vindecat în zi de sâmbătă. Dar Dumnezeu a venit pe pământ și noi oamenii să luăm exemplu. În orice moment trebuie să ne ajutăm reciproc unii pe ceilalți. Nu numai în zile de praznic, nu numai cum este astăzi sărbătoarea hramului femeii samarinence aici la Moișa sau în alte biserici, în alte parohii. Biserica lui Iisus Hristos să fie frecventată și când nu te aștepți, atunci vine darul lui Dumnezeu. Iată, fraților creștini, că astăzi, a cincea duminică după Paști, în calendar este încadrat și scris cu roșu duminica femeii samarinence, acea femeie pe care a întâmpinat-o Iisus Hristos la fântâna lui Iacov, fântână pe care a săpat-o Iacov, patriarhul din legea veche, și cum spune Evanghelia și consemnează și acea femeie samarineancă, din ea a băut părinții și bunicii și înaintașii noștri, noi și animalele noastre, din fântâna lui Iacov. Și ați auzit Sfânta Evanghelie, cum Mântuitorul, ducându-se prin părțile Samariei, cu toate că iudeii trebuie bine să știți că ocoleau acel ținut, fiindcă samarinenii se trăgeau tot din iudei, dar se convertiseră spre păgânism. Cinsteau, așteptau și ei pe Mesia, pe Mântuitorul lumii, pe unsul Domnului, dar credeau în zeități. De aceea era mare ruptură între iudei și samarineni. Și fiind la ceasul al șaselea, adică după amiază și flămânzind, ați auzit că Mântuitorul i-a trimis pe ucenici în cetate să cumpere de mâncare. Și el a rămas la fântâna aceea unde a venit acea femeie samarineancă, cu care a intrat într-un dialog. Și totdeauna, iubiții mei, când vrei să deschizi o discuție, trebuie să ai un punct de plecare. Mântuitorul, înțelepciune absolută, nu putea să se lege discuția să continue el cu femeia decât despre apă. Despre ce să vorbești la o fântână decât despre apă? Văzând-o că vine acolo la fântâna lui Iacov, i-a cerut apă să bea. Iar femeia aceea a spus, l-a recunoscut că nu este din seminția samarinenilor, ce este iudeu. Și a zis: tu, iudeu, fiind, cer mie apă să beau, femeie samariniancă, căci erau considerați ca și spurcați, spurcați prin credință. Să luăm aminte, tot ce este de altă credință în fața lui Dumnezeu este spurcat duhovnicește. Și în ziua de astăzi și în zilele care vor urma, chiar citeam un canon în Molifternic: cel ce păcătuiește cu un bărbat
sau cu o femeie de altă credință spurcă trupul său, dar și chipul lui Dumnezeu, care prin credință este altceva, este om înduhovnicit. Așadar, femeia aceea samarineancă cunoștea regulile acestea și i-a spus: tu îmi ceri mie, femeie samarineancă? Iar Mântuitorul ce i-a răspuns? O femeie, de a ști darul lui Dumnezeu, atenție, darul lui Dumnezeu, și cel ce zgrăiește ție cine este, i-ai fi cerut tu apa cea vie, pe care bând-o nu vei înseta niciodată. Aici este mezul Sfintei Evangheliei, fraților creștini, darul lui Dumnezeu, darurile Duhului Sfânt, fără de care nimeni niciodată n-a putut și nu va putea să se mântuiască, să se ducă într-o împărăție a cerurilor. Vedeți cum spunem, darul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu și Tatăl și împărtășirea Sfântului Duh să fie cu voi cu toți. Aceste cuvinte sunt preluate din Epistolia Sfântului Apostol Pavel către Corinteni, cărora le bine vestea despre darul Duhului Sfânt, fără de care nu există mântuire, cum v-am spus și mă repet. Așadar, de aici a început convorbirea dintre femeia samarineancă și a continuat discuția până au venit ucenicii din cetate, care văzându-l pe Mântuitorul că vorbește cu o femeie samarineancă, n-a îndrăznit să-l întrebe ce discuție au avut. S-au gândit cu siguranță de ce oare el, Mântuitorul Lumii, mentorul lor, stă cu o femeie spurcată de vorbă. Dar prin această convorbire ne arată nouă Iisus Hristos, Mântuitorul Lumii, că nu a venit Fiul lui Dumnezeu în lume să mântuiască numai pe cei chemați, pe poporul ales al lui Israel. Prin femeia samarineancă, spune fericitul Augustin, se simbolizează tot neamul păgânilor, al necreștinilor, care au fost și vor fi din toate veacurile, care vor veni la chemarea Mântuitorului, la lucrarea Duhului Sfânt, vor veni și vor cunoaște credința și vor face fapte bune de credință și se vor mântui. De aceea, în altă Sfântă Evanghelie, Mântuitorul ne spune, ne avertizează și îi ceartă pe evrei care se lăudau că sunt fiii lui Avram, sunt fii al lui Moisia, părintelui Moise din legea veche, iar Mântuitorul ce le spunea? Eu am putere să scot din pietre fia lui Avram și numea pui de năpâri și oameni pădați. Prin credință erau fiii lui Avram, dar prin fapte erau departe de credința și de faptele dreptului Avram și a lui Moise. Așadar, iubiții mei, femeia samarineancă nu întâmplător a venit la fântână în ceasul acela când Mântuitorul era în acea zonă, ci ca să aibă această discuție, să se convertească la credință. Dar cum a putut Iisus Hristos să o convertească? Prin taina spovedaniei, fără de care, în afara Sfântului Botez, omul greșește. Și dacă nu te spovedești cu amănuntul, cu lux de amănunte, nu te vei mântui și dacă nu îți vei face canonul. Mântuitorul, când i-a spus, cheamă pe bărbatul tău, iar ea a recunoscut și a spus, 5 bărbați am avut și acum este al 6-lea, cu adevărat 5 ai avut și care îl ai acum nu ți este ție bărbat. Numai atât, spunându-i Mântuitorul, ea a spus, nu cumva ești tu Mesia, dacă mi-ai descoperit tu mie taina inimii mele, un om care nu m-ai văzut și nu te-am văzut niciodată să-mi spui nume pe nume faptele mele cele rele, nestatornicia mea în iubire, în dragoste. Atunci s-a alergat în cetate și a spus Mântuitorul, după ce i-a confirmat, eu sunt acela femeie. Și ce a urmat știm, că ne spune Sfânta Evanghelie, au venit cetățenii Samariei la Mântuitorul și l-au rugat să rămână la ei și a rămas 2 zile. Comentatorii Sfintei Evanghelii, discredincioși, se întreabă și ne întrebăm și noi cu siguranță, oare ce a vorbit 2 zile Mântuitorul cu un neam păgân care era închinător la idol, dar aveau urmări de-a iudaismului, credeau și ei în Dumnezeu Tatăl, dar pe lângă Dumnezeu Tatăl credeau și în alți Dumnezei, în alți idoli.
la care multe popoare în acea vreme se închinau. A vorbit, iubiți credincioși, ne confirmă Sfinții Părinți, despre cele două legi, primele legi și primele porunci și cele mai importante. Să-L iubești pe Domnul Dumnezeul tău din toată inima ta, din tot cugetul tău, din toată virtutea ta și a doua cele din tâi și pe aproapele tău ca însuți pe tine. Lucru pe care Mântuitorul a făcut și cu femeia samarineancă și cu mulți păcătoși, cu Ananianca, cu oameni care erau de alte credințe, de alte confesiuni, arătându-ne nouă că El a venit, cum v-am spus, a venit să mântuiască pe tot omul ce se naște în lume pe acest pământ, arătându-ne nouă și învățându-ne să nu arătăm cu degetul spre nimeni, spre niciun om de altă credință, cu atât mai mult spre fratele nostru de credință, soțul spre soție, soția spre soț sau spre copii, divulgându-ne secretele sau duhovnicii, n-având răbdare să asculte sau să fie duhovnici cu adevărat. Câtă învățătură, iubiții mei, extragem din Sfânta Evanghelie de astăzi. Sfârșitul Sfintei Evanghelii este următorul, s-a mirat cu toții despre lucrarea lui Dumnezeu și despre credința femeii Hananie, femeii samarinence, femeie care, după cum știm, a murit martiră, ea și cu toți copiii ei, a primit botezul numindu-se Fotini și a pătimit pentru numele lui Iisus Hristos, arătându-ne Mântuitorul că dintre o femeie păcătoasă, cum a fost și Sfânta Maria Magdalena, Sfânta Maria Egipteanca sau alt stâlharul de-a dreapta de pe cruce, de-a dreapta Mântuitorului, plin de păcate, într-o clipă te poți mântui, dar cu o singură condiție, să recunoști că nu ești tu centrul lumii, nu ești tu buricul pământului, ești un nimic, ești un om, ești o creatură a lui Dumnezeu, nu te-a creat prin clonare cineva, nu te-a făcut în vitro nimeni, ci te-a făcut Dumnezeu prin părinți din bărbați și femeie. Iată, fraților creștini, să învățăm și noi din Sfânta Evanghelie de astăzi statornicia pe care femeia samarineancă nu a avut-o. Statornicie în iubire, boală de care suferă lumea modernă contemporană. Înainte, cum era familia creștin-ortodoxă și familie de alte confesiuni, priviți la catolici, decât să divorțeze mai degrabă, mor. Atât de greu le dă statul italian sau statele unde sunt catolici, divorțul. Iar la ortodoxi, foarte simplu, se dă divorțul foarte ușor. Ne punem și noi întrebarea, de ce oare la creștinii ortodoxi adevărați se divorțează foarte ușor? Fiindcă aici este nucleul pământului, putem să spunem. Centrul de comandă este la creștini, la creștinism. Și dacă creștinii nu mai sunt statornici în iubire, azi vorbesc tânăr fiind cu o fată sau fata cu un băiat, sau m-am căsătorit, stau o lună sau doi sau trei ani, am făcut un copil sau n-am făcut, stau, ferească Dumnezeu să te prindă 20 de ani până când crești copiii mari, tu stai într-un calvar în căminul conjugal. Și apoi, văzându-ți copiii, duci la casele lor, tu divorțezi. Unde este, iubiții mei, statornicia aceea care o va cere Dumnezeu la înfricoșătoarea judecată? A lăsat Dumnezeu om pe pământ să asculte bărbați și femeie. A lăsat pe Adam și pe Eva, primii oameni. A lăsat pe Avram și pe Sara. Îi știm cum asculta Sara de bărbatul său, lumea domn al său. Iar astăzi ne spunem pe nume, ne tutuim unii pe alții și fețele bisericești, părinții spirituali sunt înjosiți de către copii, de către fiii duhovnicești. Nestatornicia aceasta spirituală, boala aceasta pe care noi nu prea o sesizăm. Cum vedeți, boala COVID-19 dintr-o dată vine. Dacă găsește și alte boli asociate, te-a curățat Dumnezeu, te-a luat la sine. Așa vine, vin și pe zi ce trece boli de acestea pe nevăzute, pe nesimțite, boli sufletești pe care oamenii nici nu le conștientizează să le spovedească la scaunul de spovedanie sub epitrahilul preotului, a duhovnicului. De aceea Mântuitorul ne-a lăsat în această perioadă aceste vindecări trupești și sufletești.
Duminica viitoare vom vedea vindecarea orbului din naștere pe care Mântuitorul l-a vindecat făcându-i semile de el, dar pe care l-a întrebat ucenicii: Învățătorule, cine a greșit? Că noi repede când vedem un om în necaz, în ispită, ne punem întrebarea care nu este tocmai cea bună și sănătoasă. A greșit maică-sa, taică-su, el, bunicii, al noulea neam, și așa-i trebuie. Îi mai dăm și noi câte o palmă, câte o vorbă, ne la locui, câte o bârfă, ca să-l împingem pe om în deznădejde. Iar Mântuitorul i-a calmat și pe ei și pe noi și a spus: nici acesta a greșit, nici părinții lui, ci ca să se primească lucrurile lui Dumnezeu întrânsul. Iată, iubiți credincioși, Iisus Hristos cât a stat pe pământ și cât va sta până la a doua judecată și va judeca lumea, un singur scop are: să mântuiască lumea, nu să judece lumea. Are milă atât de mult Dumnezeu Tatăl, Dumnezeu Fiul și Duhul Sfânt lucrează împreună trăimea cea de o ființă și nedespărțită, cât nici nu ne gândim noi cu mințile noastre bolnave de boli sufletești. Nu mai vorbim de bolile acestea trupești datorită păcatelor noastre. Fraților creștini, să luăm exemplu de la femeia samarineancă. Nu că poți să păcătuiești, poți să ai 10 bărbați sau să faci nu știu câte păcate și Dumnezeu te va întoarce. Dumnezeu este plin de milă, te urmărește, dar Dumnezeu se uită la inima omului. În legătură cu păcatul acesta al nestatorniciei, fiindcă suntem în mănăstire de călugări și noi slujitorii astăzi, în afară de părintele Nicolae de la Boroaia, care este preot căsătorit, noi toți slujitorii suntem monahi și maicile sunt călugărițe. El s-a prăznuit cu viosul Teodor Sfințitul, ucenicul Sfântului Pahomie cel Mare, care provenea dintr-o familie foarte bogată și creștină, creștini buni practicanți, care într-un an și într-o zi, când copilul avea 12 ani, părinții au făcut o masă la praznicul botezului Domnului, cum este obicei și astăzi la praznice, să mănânci un pic mai bine, să servești un pahar de băutură. Dar cum diavolul caută totdeauna din lucrurile acestea duhovnicești să te dea în lucruri spurcate diavolești, părinții Sfântului nu așa. Cu siguranță invitase creștini, oameni care nu știau ce este îmbuibarea, oameni care nu știau ce este beția. Și totuși tânărul Teodor, copilul de 12 ani, și-a venit în sine și a plecat de la masă pe nesimțite așa. Când și s-a dus într-o cameră separată, avea o casă foarte mare, l-a căutat mama și l-a găsit plângând, cu ochii plini în lacrimi. Și i-a spus: fiule, dar este praznicul botezului, de ce nu vrei să stai cu noi la masă? Iar el a motivat și a spus: mamă, te rog frumos, mergeți voi, stați acolo, faceți-vă datoria, că eu am altă taină a inimii mele, taină care n-a spus-o, își dorea o viață mai aleasă, viața duhovnicească a călugăriei, la care s-a dus, a plecat fără știrea părinților. S-a dus într-o mănăstire unde a auzit un cuvânt de învățătură în care se povestea despre viața Sfântului Pahomie, a cuviosului Pahomie, mare întemeitor în Tebaida, în ținuturile acelea aride, de viață monahală. Și auzind că este un om în viață, în asemenea fapte bune, s-a dus și l-a cunoscut personal și l-a primit în mănăstire cuviosul Pahomie. L-a făcut ucenic apropiat, de aceea sinaxarul consemnează Sfântul Teodor Sfințitul, adică preotul, care la 30 de ani a devenit preot, slujitor al Domnului, și a fost ucenicul Sfântului Pahomie până la moarte și a preluat conducerea tuturor mănăstirilor. Și într-o zi, cum mamele sunt foarte iubitoare de copii, nu că tații nu ar fi, dar mama este persoana cea mai iubitoare de pe acest pământ. Și Maica Domnului este exemplu personal pentru orice mamă, cum și-a iubit propriul fiu și-a rădat pentru el, așa și o mamă adevărată radă și suferă pentru copiii săi, oricât ar fi.
I s-a făcut dor și s-a dus să-l caute, a aflat că este în mănăstirea Sfântului Pahomie. A luat scrisori de la episcopii locului, nu s-a dus de capul ei fără nicio blagoslovenie. Și ce și-a dorit mama aceea creștină? Să-și vadă copilul dacă va putea să-l convingă să vină acasă. Și ajungând acolo la mănăstirea de maici, care era în apropierea mănăstirii de călugări, unde era sora Sfântului Pahomie stareță, a trimis vorbă la Sfântul Pahomie că vrea să-și vadă pe fiul său și i-a arătat și scrisorile episcopilor. S-a dus Sfântul Pahomie la ucenic, la Sfântul Teodor, încă tânăr fiind, avea vârsta de 20 de ani, și a spus, uite, mama ta te caută, noi nu putem să nu facem ascultare de episcop, ceea ce în ziua de astăzi prea puțin mai conștientizează cât de mult contează să asculți, în primul rând, de Dumnezeu, de părinții duhovnicești și apoi de părinții trupești care ne-au născut și ne-au crescut, ne-au dat viață și au avut grijă de viața noastră personală. Iar tânărul, atenție, și maicilor și preasfințite Dionisie și toți care suntem prezenți. I-a spus starețului, părinte stareț, dacă îmi garantez că la înfricoșătoarea judecată nu mă va întreba Dumnezeu pentru ce am părăsit eu mănăstirea de dragul părinților a mamei mele, eu acum voi ieși la mama mea și voi merge după poruncă și acasă. Iar starețul i-a spus, dacă vrei să fii duhovnicesc, rămâi aici și Dumnezeu te va binecuvânta. Mama, văzând tăria lui de credință, a rămas în mănăstirea aceea de mai și a călugărit, iubiților credincioși, arătându-ne Dumnezeu că se pot mântui și părinții prin copii. Dar cum? Prin statornicia aceasta care este din Sfânta Evanghelie de astăzi. Înainte și în viața Sfântului Teodor, cât de bun și viață îmbunătățit avea, și era deja stareț peste o mănăstire a Sfântului Pahomie, l-a pus odată, fiindcă l-a simțit cu Duhul Sfântul Pahomie, văzător cu Duhul fiind, l-a simțit că se mândrește, că se înalță cu mintea. Și l-a pus la canon să spele toaletele mănăstirii și să meargă cu animalele necuvântătoare 2 ani de zile, până când s-a umilit cu viosul Teodor. Și de multe ori îl smerea și pe el și pe confrații săi. Dar astăzi, iubiții mei, câtă nestatornicie este și în lume și în mănăstire. Nu-mi place de stareță, nu-mi place de stareț, nu-mi place de cutare, m-a supărat, mă duc în altă mănăstire, doar avem atâtea mănăstiri în România. Dacă cumva nu mai place România, mă duc prin Grecia, mă duc prin Ucraina. Am auzit pe cineva care a spus, dacă voi vedea totul Burări, mă duc prin Ucraina la o mănăstire, că în România nu mai sunt mănăstiri adevărate. Iată păcatul nestatoricii fraților creștini, păcatul acesta pe care Satana, mai mult ca oricând, l-a aruncat în lume și noi nici nu simțim. Noi spunem că avem dreptate. Cum dacă bărbatul strigă la mine, femeia este bună de gură, cum să mai stau eu împreună? Copiii nu mă ascultă, ce să fac? Este prorocit, iubiții mei, că lumea la sfârșitul veacurilor va înnebuni. Și specialiștii zilelor noastre deja confirmă că în curând multă lume va deveni schizofrenică. Iată că medici ne confirmă nouă și oameni de știință, cine va primi vaccinurile acestea, nu numai pe aceste două, pe altele care vor veni, vor fi oamenii și copiii Antichristului, oamenii viitorului pe care îi va manipula Satana, nu numai prin nestatornicie, ci prin toate faptele și patimile sufletești și trupești pe care diavolul acum pe ultima sută de metri caută să îngenuncheze planeta pe oameni, pe toți, dacă se poate, până la unul. Dar să știm, fraților creștini, nu ne înfricoșăm. Eram noi la mănăstirea Brădățel, neam și a venit un grup, bărbați și femei, cocoane și domn de frunte. I-am întrebat eu cu firea mea mai deschisă, de unde sunteți, de la Paris sau de la Londra? Nu, părinte, suntem de la Bacău. Suntem medici la spital, am fost ieri la mănăstirea Cucova. Și am întrebat, v-ați vaccinat? Vai, dar cum să nu ne vaccinăm? Că ne dă afară. Una dintre ele strâmba așa un pic din gură,
unul spunea că își face dializă, iată fraților creștini, m-am despărțit, dar în minte mi-a rămas imaginea aceea, este imaginea omului modern și a omului viitorului care pentru o bucată de pâine își va vinde sufletul. Pentru o bucată de pâine pe care i-o dă statul sau patronul, se va vaccina. Am găsit și oameni. În contrabalanță am sfințit două stâni în joc, în zona Vatrei, la Vatra Dorna, unde avem schitul Amănăila. Și un tânăr care a fost în Germania cu soția și copiii, a revenit acasă și este la stână cu tatăl și cu fratele său. Și stropind prin stână pe acolo cu aghiazmă, mi-a spus, preasfințite, m-am lămurit și cu Germania și cu străinătatea, nu-i mai trebuie absolut nimic. Iată viață frumoasă și duhovnicească, creștinească și poți să trăiești cu o vacă, cu o oaie, cu un porc, cu o găină prin jurul stânii. Nu-i mai trebuie. Și a continuat acel tânăr, familist, creștin, pe stil nou, nu ca noi care spunem că suntem pe stil vechi, credința Sfinților și a Sfântului Glichiere, care a fost tatonic în credință, și el și toți Sfinții. Și a spus, noi de prea mult bine, nu ne mai convine nimic. Și vedeți că așa este și se confirmă perioada mai bună, mai liniștită ca această perioadă de după al doilea război mondial și mai ales după așa zisa revoluție, nici care a existat în lume vreodată. Și cu cât omul are, cu atât să aibă mai mult. Înainte mărturisesc oamenii și noi putem să spunem la fel odată cu ei. Pe timpul comuniștilor parcă era mai mult timp. Aveai timp copilul și de joacă și de școală, și de mers cu vaca sau cu capra sau cu oaia, aveai timp să ajungi și copiii în gospodărie. Astăzi nu mai ai timp, fiindcă diavolul ți-a răpit timpul prin internet, prin Facebook, prin toate aceste mijloace diabolice. Și cum poți să spui că vrei să te mântuiești când noi, ca și creștini, apelăm la aceste lucruri? Vă spun aceste probleme, viți creștini, le știți și le știm și le simțim pe propria ființa noastră. Dar trebuie ca părinți duhovnicești ce suntem, cum și părinții trupești în continuu trebuie să-și învețe copiii și mai ales pe proprii copii, așa și noi suntem datori. Ne bucurăm că Dumnezeu ne-a lăsat încă liberi să venim la biserică, la fântâna aceasta, nu a lui Iacob din care beau înainte oamenii și dobitoacele, ci la fântâna aceasta duhovnicească, unde este darul și darurile Sfântului Duh sunt din plin și care apelează la apa aceasta, cum a spus Mântuitorul, nu va mai înseta niciodată. Iubiți biserica și iubiți rugăciunea, ați auzit cum a întrebat femeia samarineancă, noi știm, învățătorule, ne rugăm în muntele Garezim, iar voi vă rugați iudeii în Ierusalim. Unde se cade să ne rugăm? Și Mântuitorul a atenționat-o. Femeie, va veni vremea și acum este, deci dacă acum 2000 de ani Mântuitorul a spus va veni vremea și acum este, după 2021 de ani, oare care vreme este? Când adevărații închinători ai Tatălui meu se vor ruga în Duh și în adevăr. Cuvintele Mântuitorului, orice virgulă, orice semn de punctuație are un înțeles sau un subînțeles pe care noi, ca și creștini, ca și slujitori, nu-l înțelegem. O carte poți să o citești de 10 ori, de 100 de ori. O sfântă liturghie de asemenea, să participi în fiecare zi, simți cu totul altă bucurie, alte descoperiri duhovnicești se descoperă ție ca și creștin. În Duh și în adevăr, adică rugăciunea când o faci, la biserică când vii, să vii și cu inima, și cu mintea, nu numai cu trupul, adică în Duh. De te rogi acasă, în cuiețușa ta, oprește-ți telefonul, aprinde o candelă, aprinde o lumânare, dă cu tămâie, dă cu aghiazmă prin casă, cheamă preotul să-ți facă aghiazmă cât mai des în casă, mai ales în zilele acestea de boală, de molimă, de suferința omenirii. Creștinii nu-și mai cheamă duhovnicul să stea de vorbă, nu se duce la duhovnic, alergând după duhovnici nu știu pe unde. Nu ne limităm la duhovnicul din parohia în care Dumnezeu ne-a pus, ne-a rânduit. Taina spovedaniei
Este la liber să-și alege, să-și aleagă fiecare om duhovnicul. Dar eu mă întreb și vă întreb înainte vreme. Și încă mai sunt parohii care toți creștinii se măturisesc, se spovedesc la preotul satului, la duhovnicul de mir. Iar mulți creștini sau o parte aleargă către mănăstiri. Am spus-o și la înmormântarea părintelui Bonifate, un preot bun din mănăstire, dar iată Dumnezeu l-a luat la sine. L-a luat pe părintele Ciprian, care a slujit aici, preostine, l-a luat și va lua în continuare. Dar, iubiți credincioși, vă avertizez. Sfântul Ioan Iacob Românul, care este sfânt recunoscut de toată Biserica Ortodoxă și pe 19 vechi, care provine din Botoșan, când era la Sfintele Locuri, a scris o scrisoare către creștinii români de acolo, din ținuturile Țării Sfinte. Fraților români, lăsați băutura, lăsați bârfa, că din totdeauna românul a fost mai cumos decât alții, nu că alții ar fi mai puțin păcătoși decât noi, dar noi avem ceva nostru special. Și vă rog frumos, îi ruga cuviosul Ioan Iacob, să strângem cât un bănuț cât puteți, ca să-i facem părintelui nostru duhovnic, care era un călugăr Ioan, arab arenise de origine, dar un duhovnic bun călugăr, să-i facem Sfântul Maslu, că era bolnav. Și justifica Sfântul Ioan, creștinilor, știți de ce suferă duhovnicul nostru? Datorită păcatelor noastre. Așadar, iubiți credincioși, nu vă aglomerați. Acum, în vreme încă de libertate, să aglomerați duhovnicii din mănăstiri, mai ales pe cei tineri. Dar ce să spun, dacă nu te-ai școlit, nu te-ai inițiat ani de zile în cele duhovnicești, nu poți să fii un duhovnic bun. Așadar, recomandarea mea, și nu este a mea, ci a Sfinților Părinți, dar eu am sesizat și am pus și în practică și vă spun că funcționează foarte bine. Dar dacă este sfânta ascultare, de care lumea cam duce lipsă și va duce pe zi ce trece și mai mult boala aceasta neascultării, eu nu țin cont de nimeni, eu acolo mă duc și nu mă doare capul. Și preotul din sat îți vine cu ajunul, îl chem să-ți boteze copilul sau dacă nu vrei la el, te duci tot așa. Iată, Mântuitorul ne atrage atenția prin femeia samariniancă, va veni vremea când adevărații închinători se vor ruga în Duh și în adevăr. Adevărul, adică adevăr de credință. Mulți spun lui Dumnezeu, Doamne, Doamne, și păgânii și sectanții și necredincioșii, când se cutremură pământul sau vine o inundație sau un foc, o catastrofă, strigă, se uită în sus și strigă la Dumnezeu. Poate își face o cruce sau se gândește măcar la Dumnezeu. Dar nu le ascultă Dumnezeu rugăciunea, chiar dacă le ascultă aici, dincolo în veșnicie, tot la iad vor merge cu duiumul. Deci calea spre iad este pavată cu intenții bune, trebuie bine să știm. Așadar, iubiți credincioși, mă opresc aici, sper să fie de ajuns învățăturile extrase de noi din Sfânta Evanghelie de astăzi. Să urmăm și noi, femeii samarinence, să căutăm apa cea vie, nu numai mâncare și băutură și servici și lux și plimbări. Ne vaccinăm ca să putem să plecăm la mare sau la munte sau în Egipt sau nu știu unde. În Antalya, prin Turcia, că este stațiune ultramodernă. Creștini care frecventează asemenea stațiuni. Nu a fost poate un mare păcat, dar de acum înainte, dacă ești condiționat de vaccin să te duci undeva, este mare păcat dacă, ca și creștin, vei face pasul spre Anticrist. Să dăm slavă lui Dumnezeu că ne-am predicit să fim împreună aici astăzi la praznicul femeii samarinence, la praznicul acestei mănăstiri pe care putem să o numim mănăstire martirică. Priveam la Maica Stareță Alexandra 90 de ani trecuți, încă circul, ați văzut-o la biserică, a stat până mai înainte când am început cuvântul. Cine dă atâta putere fără numai viața duhovnicească care a înflorit aici odată cu zidurile? Așadar să ne bucurăm și noi ca și călugări și vețuitoare acestei mănăstiri și frățile voastre de această zi frumoasă și minunată și la propriu și la figurat. Dumnezeu ne-a binecuvântat cu ploaie, cu soare, cu de toate. Cu ce vom răspăti Domnului pentru toate câte?
cu dragoste, cu smerenie, cu ascultare și mai ales cu credință. Bunul Dumnezeu, pentru rugăciune femeii samarinence și a Sfinților Andonii și Iulia, a căror pomenire o să vârșim, să ne ajute și pe noi să ne mântuim. Amin. Să-i spune Domnul!